fost odată biciclist. Mi-a luat mama BMX și după 3 zile fix mi-am rupt mâna foarte trist. Acum am la bloc un puști și copilul e artist. Gen urcă cu bicla pe orice, un alt fel de alpinist. Și la fel ca el am văzut mulți prin bucale și de-asta știu că sunt roți ce se învârt frumos în țara asta. Îl știu pe unul zis bambu, peste tot figuri în aer. Termina a doua facultatea cu că vestul nu e fraier. Și-a rupt soarele, coatele, boaștele, spatele. Taxul, prof de fizică, i-a zis uite legile, batele. L-a văzut fratele, zboară ca un HTV printre chartere. A fost la TV printre altele, arde 7-7-le. Frase cu skate-ul și-ți arată cam ce vrei tu. Are flow în mișcare ca berea sau orice bei tu. Și vin la Street Heroes în brigadă, sunt băjeți de stradă. Ei sunt eroi străzii, toată lumea trebuie să-i vadă. Cine sare atât de sus, fără frică că o să cadă? Cine dă taxi s-a dus când simte miros de gardă? Noi suntem eroi străzii, noi suntem eroi străzii, noi suntem eroi străzi, eroi străzi, eroi străzi. Cine se băne în cap și nu vorbi mai este gândul? Cine bagă rap ca la carte, citește printre rânduri? Noi suntem eroi străzii, noi suntem eroi străzii, noi suntem eroi străzi, eroi străzi, eroi străzi. Arcografări ardelen, dăm un perete, bem o cafă. Arcografări bucureșteni, băi băiete, nicio gafă. La 30 de grade dau pereți, te rămâi cu muia înghețată, fafă. Unii au 30 de ani și din asta fac bani ce leafă. N-au cod de bare pe ceafă, le ajunge cel de pe spray. Unde se află? Păi mei găsești pe M3 și n-au ei bani de BMW. Eu îți vorbesc de metrou și îl știi pe ăla cu CTG și că fac unul nou. Mă găsesc cu omul stas, a fost b-boy, acu e gras. Era plectos, acu e ras. Tot vând jos, dar tot e gras. Îmi zice că azi a vorbit cu unul din fosta lui trupă. S-a bătut cu pumnul în piept că vin tot și că o să rupă. Și când intră CTG-ul știi că haosul le rupe. Atunci femeile țipă și n-ai cum să te superi. Asta-i pentru toți care încă strigă muie garda. Ei sunt eroi străzii și în instanță îi reprezintă strada. Cine sare atât de sus?